creatură foarte rară și misterioasă bântuie pădurile Moldovei. Localnicii o numesc ciupacabra. Să vedem ce zice acest om, înspăimântat și îngrijorat. Să vezi, Fanfoș, am băut un pahar de gin la Gheacto Vasile. Mă întorc înapoi acasă, mă uit în dreapta înspre șușmei. Erau 4 ochi, bat cu lunina și era așa la chervaț, fute capra în cur. Dar despre creatură ciupacabra, știți ceva? Nu-i fain și o ciupacabra necfa, mănânc la căcat coași condensată. E tot așa la chervaț ca să-l prindă în chez da măs, într-o zi și să-l spânzuri de bardiurul și ala băga și în chez da măs. Locarnicii din sat sunt convinși că această creatură prinde jertfa, o mănâncă, apoi este violată. Deci nimeni nu-și zita și... Într-o noapte mă duc să dau calul la apă și unul pe la spate, o tole ciupacabra, tole chez da măsă și nera, mă apucă pe la spate și îmi bagă 2 dește ca așa în gât aici. Și parcă mă bâșbâie ceva pe la cur, dar nu știu ce era. Dar ghini că aveam un șomag în mână, că i-am făcut 2 pe grebăn și apoi o fugit în partea aceea, e ca așa încolo. Și nu l-am mai văzut, înapoi nu s-a mai întors. Dar am avut mult noroc de tuzic, că mare câinile, ia uita-l. I-a zis odată tuzic fas să vezi ce mai fuge. Localnicii din sat sunt convinși, această creatură bântuie de mulți ani. Să vedem ce zice baba Svetlana. Nu știu ce fel de huitabrazia asta, dar caroce, într-o seară ne-o gătăie vă 500 de găște, vă 400 de găini și vă 300 de gândași de Colorado. Pe de rasă